Salutare! Iată că mă pregătesc să fac o primă partidă în acest an și o să vă arăt, nu știu dacă se vede că aburii ies, nu-i foarte târziu, e ora 11 dimineața, ninge, nu știu dacă se vede, ninge frumos. Deși este prima partidă din acest an și luna aprilie a fost o săptămână plină de vreme urâtă, adică a nins, a plouat, a fost rece. Să vedem ce o să iasă, rămâneți alături ca să vedeți în această partidă ce se va întâmpla. Apropo, partida se desfășoară la Big Car Break. Știți cum e? Când te pregătești să pleci la drum și îți dai seama că mașina nu mai pornește. Da, uite. Pus redresorul pe ea, două redresoare să încarce mai repede. Se pare că e gata bateria și eu trebuie să mă duc la pescuit. Na, asta este. O pornit. Pare că e bateria. Am măsurat, noroc că eram acasă, am măsurat, se încarcă, alternatorul merge, deci bateria e de vină. Continuăm aventura. Ne-am oprit puțin, am mâncat la un KFC, aici, ceva deschis nou, lângă Arad, la ultima ieșire. Nicule, ce faci? Ionuț, acum hai să trec așa pe rulotă. Apollo. Păi, Salut, bine te-am găsit. Bine te-am văzut. Hai să plecăm, să Hai. vedem. Au fost destule. Nico a făcut pană la rulotă. Pe aici e roata, asta să vă arătăm. Uite-o ai. Tătă-i țândări. Eu m-am oprit să-l ajut. Uite, stai să vedem unde e. Tătă-i praf. Firele ieșite pe afară. Da. Eu m-am oprit să-l ajut și nu mă porni mașina. Așa că aventuri pescărești, da. Să sperăm că fi într-un ceas bun. Hai, Nicu! Doamne ajută! Ce faceți, băieți? Ne Te pregătim rog să... frumos, mai ai răbdare, că acum suntem la ora conflictelor. Și nu-i bine să ne filmezi acum. Exact. De ce sunteți conflictuali? Ah, Nu noi cu alții. Nu noi între noi. Ok, cam frig. Yeah. foarte. Cam frig și ne pregătim să balizăm. O ploua până acum. Numai ce am făcut corturile. Am pregătit bețele. Mergem să vedem ce fel de structuri găsim aici. Da, Nicu e cam întârziat astăzi, nu s-a obișnuit așa cu el. Asta ziua am fost întârziat. Așa. E la Foarte pană întârziați până la- astăzi, amândoi. Amândoi, întârziați, da. Da, am zis că băgăm bețele în seara asta, ne simțim Mă, bine. știu, Calm. bă, eu mă ghidez după sloganul ăla din vechime care zice că cei din urmă vor fi cei din tâi. Ai văzut, corect, bravo Nicu. Da, ne pregătim încet să băgăm bețele pentru noapte, că am avut peripeții până aici. Nu mi-a pornit mie mașina. După ce nu m-a pornit mie mașina, o făcut Nicu pană. După ce a făcut Nicu pană, nu mi-a pornit mașina, că l-am oprit să-l ajut. Și că așa, într-un definitiv, am reușit să ajungem. Când am ajuns, a început să plouă. Am ridicat corturile, am stat la un pahar de vin și... Da, până la urmă
Iacă. Până Contează la urmă că am suntem ajuns aici. cu motorul de barcă. Exact. Am ajuns, corect. Ca să pornesc mașina, am folosit bateria de la barcă, am pus-o pe bateria mea și o pornit, da. Ce să zicem? Cam frig, în jur de 4-5 grade. Vântul nu bate tare, dar din câte am văzut balta e cam moartă. N-am văzut pe nimeni să iasă pe apă, n-am auzit niciun avertizor, nu se văd niciun fel de poze postate pe Facebook care să ne indice că peștele trage. Având în vedere că e o baltă cu adâncimi mari, s-ar putea ca peștele să nu fie foarte activ, ar trebui să vină puțină căldură, să sperăm că de acolo de luni o să înceapă să fie mai cald. Noi astăzi suntem sâmbătă, e o partidă de 5 zile, dar speranța moare ultima. Uite, mă pregătesc să fac vețele. Prima dimineață în care putem să zicem că începem să pescuim. Azi noapte am avut un singur ran, dar pe când am ajuns la băț, firul era moale și n-am mai prins nimica, nu mai era nimic. Cam frig și în dimineața asta rămâne să vedem dacă ziua o să ne aducă ceva în plus. A doua zi pe Birkharp Lake, o singură trăsătură, un singur run care a venit în prima noapte. A doua zi a fost destul de rece, în jur de 10 grade, apa la suprafață are 7 grade, eu zic că în partea de jos, adâncimea fiind 4-5 metri, are în jur de, cred că în jur de 3-4 grade. Se prinde foarte slab pe baltă. Am trecut prin toate fazele, am pescuit cum știam că trebuie să pescuiesc aici, nu am avut trăsături. Am încercat să pescuiesc mai altfel, cu alt tip de momeli, n-am avut trăsături. Am încercat momeli mici, am încercat momeli mari. Am încercat cu puțină nadă, am încercat cu multă nadă. Acum, în momentul de față, sunt la nivelul de pescuit cu cârlige de 8, pop-up de 8, de 10, cu pelete, bile, amestecătură, am încercat și cu semințe, am încercat să dau și la porumb, am încercat să dau și la lune tigrate, orice, numai pentru a provoca o trăsătură, până în momentul de față fără folos. M-am oprit din nădit, nu mai nădesc decât foarte, foarte puțin, o mână la montură, plus un săculeț sau un bag care îl atașez monturii în momentul în care plantez. Puțin dezamăgit, nu știu ce trebuie să fac, am impresia că peștii nu se mișcă și mai avem, într-adevăr, mai avem 2 zile bune în fața noastră, dar
vremea de-abia acum a început să se încălzească, până acum a fost frig, azi noapte, spre exemplu, a înghețat, toate au fost înghețate dimineața când ne-am trezit și azi noapte, toată noaptea a fost rece. Fiind obișnuit, nici măcar plăticile nu mănânc aici, de obicei plăticile sunt foarte greu de evitat. În momentul de față nici măcar plăticile. Așteptăm să vedem ce ne aduc următoarele 2 zile. Noi dăm tot ce e mai bun. Dacă considerați că vă place astfel de conținut sincer, puteam să nici nu povestesc nimic, ca să nu povestesc despre această partidă sau să nu povestesc de aceste 48 de ore fără pește. Deci dacă considerați că vă place acest de conținut sincer și doriți să urmăriți mai departe și să primiți informații reale și oneste din partea mea, nu uitați să vă abonați canalului, să dați un like, ajută în promovarea acestor videoclipuri prin algoritmul de YouTube și ajută la aprecierea conținutului pe care încerc să-l fac cât mai plăcut pentru această platformă. Rămâne să vedem ce se întâmplă mai departe. Pentru mâine avem planificat oricum plecare, cel puțin eu, Nicu cred că o să rămână, suntem împreună aici cu Nicu cred că o să rămână pe baltă, noi o să mergem la un aquapark cu copiii, să se distreze, să se bălăcească puțin. Rămâne să vedem ce ne aduc următoarele zile. Bravo! Am pus număr pe casă. Bravo, bine Nicu. Excelent. Sperăm că își anunță și rudele mai în vârstă că suntem oameni prietenoși. Suntem în a 3-a zi de pescuit, dacă pot să-i spun pescuit. Ne-am decis, de fapt eram planificat să mergem cu familia la un aquapark de aici, de lângă Budapesta. Trebuie să fiu puțin atent la drum pentru că și conduc. Am zis să vă fac un update al situației. Nicu a rămas să pescuiască. Noi am mers la Aqua World, unde ne-am simțit bine, ne-am relaxat. Am mai încărcat puțin bateriile pentru că, din păcate, peștii nu au colaborat. Eu azi noapte am avut iarăși o trăsătură în ran, perfect. Când m-am trezit nu știam ce se întâmplă, eram așa buimăcit cum adormisem profund. Dar iarăși pe când am ajuns la lansetă nu a fost nimic în spate. Peștele nu cred că mănâncă foarte bine și din cauza asta nu reușesc să-i agăț sau nu pot să-mi explic ce se întâmplă. Nicu azi dimineața a reușit să prindă un crab de 19 kg jumate, cred că a avut. Deci avem un pește punctabil, să zicem așa. Am prins și azi noapte o plătică destul de mare, dar nu pentru plătici am venit aici. De-abia aștept să ajung la Nicu să vedem ce a reușit să facă. Cum măi? Luat ai ceva? Cum să nu?
Azi dimineață. Azi Am luat dimineață. 2 porții de cartofi pai, niște Așa, grătar, așa. mușdei. Da. Na, cum? No. Noi am luat ceva de mâncare și am făcut baie, suntem curați. Aia au fost. S-am cumpărat lapte îndulcitor Asta pentru cadou că... de iepuraș. Așa, așa. Așa, bun. Am fost la cumpărător Mulțumesc și m-a rugat să cumpăr niște lapte pentru cafea. Dar spune, la ce se folosește navomodelul aici? Că îmi povesteai ceva. Băi, deci noua întrebuințare să trimite bere, să distribuie, știi, de ăsta local, de firmă locală, bere pe standard, că să fie și el util la ceva, nu? Că Din ce îmi povestea a costat Nicu, o grămadă de bani. da, din ce povestea Nicu, oamenii se distrau aici, își trimiteau bere de la unul la altul că de plictiseală, că nu merge peștele. Nu. Ce să zici? Eu era să fac baie, că la un moment dat, când m-am uitat, barca era pe la 5 metri în larg, a scos o îmbățeată după ea. Și ai prins o barcă, da, e bun. Uite așa, păi ți-am zis, au fost câteva ture de vigilie, da, vigilie, mâncați știi, am zis, bă, dacă e ceva, știi, să cobor bețele pe ponton, no, că nu știu atât cât e de stabil, știi, Da, cunosc, da, no. da. Da, meu, dacă e ceva, mă duc și pun o găleată de apă, trec mânerul peste consolă și gata. Asta e situația, nu, peștele nu mănâncă, e rece afară, acum ați vreo 5-6 grade, m-a arătat mașina când am venit, când am plecat erau 12-13 Sau mai bine. sau mai bine, na. Nu ne dăm bătuți, nu renunțăm, dar din păcate nu colaborează peștii cu noi. Rece, apa foarte rece, 4 sau 5 grade. Am reușit să capturez și eu un crab. Primul crab pe 2023. Un crab frumos de 22 de kg, de Big Carp Lake. Acesta a poftit la o critic echilibrată de Frankfurter. Pot să vă spun că nemai având trăsătură de ceva vreme, am tremurat efectiv în momentul în care am fost în drill cu el, nu l-am forțat, dar apa fiind foarte rece, peștele nu s-a zbătut. O să încerc să vi-l arat la poze. E un pește frumos,
Sperăm să mai vină și alții cât mai rămâne. Această seară un nou crab de 13 kg, o oglindă, care de data asta s-a luptat cu mine. Să-l fotografiez și pe acesta în apă, deoarece aveam o și pe mine, uitați. Acesta ar fi peștele. Deci, bețele puse jos. Și uite-te. Nicule, ce zici de treaba asta? Da, v-a plăcut trăzătura aia. Vreau să vă zic că, la fel ca și alte multe, tot așa s-a terminat, fără pește. Am înțepat și nimic. Ne-am oprit acum la o cafea, la KFC, să mâncăm puțin înainte de a merge spre casă. Partida s-a finalizat, eu 3 pești, Nicu 3 pești, cel mai mare 22 de kilograme, nu un rezultat foarte bun, dar pentru condițiile de pescuit, la cât de bine a mers balta, eu zic că a fost bine. Dacă v-a plăcut conținutul și doriți să mai vedeți astfel de videoclipuri, nu uitați să vă abonați, iar dacă doriți să ajutați canalul, mai ales în algoritmul de YouTube și în promovarea lui pe această platformă, nu uitați să dați un like și să vă abonați, am spus asta deja. Vă urez firentințe, să ne vedem cu mine pe baltă, unii să râde de mine, unii să râde în spate, nu să râde în coace. Da, asta este momentul în care vorbești, nu întotdeauna îți găsești cuvintele. Copilașul să râde din spatele camerei, nevasta să râde din spatele telefonului și Lulu să râde lângă tati. Vă salut, să ne vedem cu bine pe baltă.